Bună ziua, dragii mei, dragile mele! Bine v-am regăsit astăzi la un nou mesaj, o nouă etalare în dragoste. Haideți să vedem, dragii mei, despre ce este vorba azi aici pentru voi. Pentru aceia dintre voi sau acelea dintre voi care vă doriți să știți încotro se va orienta pe relația voastră pe mai departe, dar ce evenimente importante se vor derula în viața dumneavoastră care vă vor orienta relația. Sau pentru cei care sunteți singuri, singure, simt că și voi vă doriți să știți dacă această situație va rămâne la fel în perioada următoare pentru voi sau veți cunoaște și voi pe cineva cu totul și cu totul foarte interesant. Sau pentru cei care sunteți în separare, de partener, de parteneră, simt că și voi vă doriți să știți dacă acesta sau aceasta va mai reveni în relație cu voi. Haideți să vedem, dragilor, despre ce este vorba aici. Iată-vă pe voi sau persoana voastră este în această situație. Simt că mai degrabă este o persoană din viața dumneavoastră, da? A stat foarte mult în tăcere, a stat foarte mult departe de tine această persoană, nu a îndrăznit să facă pași spre tine, nu a îndrăznit să facă un gest nici măcar sau să-ți spună ceva, da? Simt că această persoană, draga mea sau dragul meu, a greșit foarte mult față de tine în trecut, da? Este cineva care se luptă foarte greu cu situația actuală, da, indiferent ce înseamnă asta, se luptă cu problemele, se luptă cu viața sa în general, da, este o persoană care nu mai are călăuzire divină în aceste momente, este o persoană care îi lipsește intuiția, nu mai știe, nu mai poate să-și asculte propria sa intuiție de atâtea gânduri, de atâtea soluții pe care le caută, da? Le caută îndârjit aceste soluții pentru viața sa, pentru ceea ce se întâmplă de când tu ai plecat, draga mea sau dragul meu, din viața sa. Da, este o persoană care, iată, se simte la pământ, se simte cu mâinile legate, cu picioarele legate, cu sufletul prins, da, în această capcană a minții sale, în această capcană a sufletului său trist, da, este un suflet trist, este un suflet care nu mai are posibilitate să fie fericit sau fericită. Da, este într-o situație fără ieșire, cel puțin el sau ea se vede așa în aceste momente, da? Îi este foarte greu să găsească o soluție pentru situația în care se află, îi este foarte greu să facă pasul spre tine, îi este foarte greu să plece capul în fața ta, draga mea sau dragul meu, este foarte greu să spună cu mâna pe inimă, știi ce, uite, am greșit, și cred că a sosit momentul să îmi cer iertare de la tine, draga mea sau dragul meu, pentru că te iubesc foarte mult și te vreau înapoi. Da? Cam la asta se gândește această persoană de foarte multă vreme și cred că perioada următoare va fi foarte concludentă din acest punct de vedere, în sensul că această persoană va fi va trebui să ia o decizie, da, odată pentru totdeauna, să iasă din această stare sau să rămână pentru totdeauna singur și trist sau singură și tristă. Așadar, dragii mei, dragele mele, iată că această persoană o vedem în această situație aparent fără ieșire, da? Un blocaj emoțional, un blocaj din care își dorește să iasă cu îndârjire, da? Este o persoană aparent fericită, da, ar fi putut să fie fericit sau fericită și fără tine, dragul meu sau draga mea, dar și-a refuzat acea fericire. De ce? Pentru că simte că te vrea înapoi, simte că doar cu tine se putea bucura autentic, da? Simte că doar cu tine, doar în prezența ta, putea să aibă acea pace și acea bucurie, acea fericire autentică. Da, hai să vedem și următoarea carte. Valetul de monede, dragii mei, vorbește despre o perioadă foarte bună în etapa care urmează pentru tine. Valetul de monede este o persoană sau poate să fie o persoană care să vină spre tine în perioada următoare, poate să fie această persoană despre care vorbeam mai devreme. Se pare că pentru el va veni o nouă șansă, fie va veni o situație favorabilă care se va manifesta în viața lui sau în viața ei, o situație care îl va provoca sau care o va provoca să facă pasul sau pașii spre tine, da? Simt că această persoană în sfârșit va găsi intuiția, va găsi rezervele sale da, intime, care să-i spună uite, asta trebuie să faci și asta dacă îți dorești să fii din nou împreună cu această persoană, da? Adică cu tine.
Despre această șansă vorbește această carte, dragii mei, dragile mele, și despre faptul că mulți dintre voi puteți să vă gândiți la ceva nou în legătură cu situația voastră financiară, în legătură cu cariera voastră. Simt aici că poate veni o nouă promovare, un nou job pentru voi în calea voastră, da? Dorința voastră de a avansa pe acest drum, da? Dorința voastră de a face ceva poate cu totul inedit, dorința voastră de a vă realiza visurile din acest punct de vedere, da? Așadar, o foarte mare realizare văd pentru voi pe mai departe, dragilor, o foarte mare reușită din punct de vedere financiar, faptul că voi veți putea să vedeți în sfârșit lumina de la capătul tunelului, da? Și dacă în sfârșit această persoană va face pasul spre voi, dragii mei, dragile mele, voi veți fi aceia sau acelea care o veți primi înapoi pe această persoană. De ce? Pentru că veți ajunge la concluzia că și voi sunteți oameni, că și voi la rândul vostru, ca și această persoană, puteți greși oricând. Și bineînțeles ce s-a întâmplat cu această persoană în trecutul vostru putea să se întâmple și cu voi, da? Adică puteți să faceți voi acele lucruri, da? Adică reușiți să empatizați foarte bine cu această persoană și să vă puneți în locul lui sau în locul ei și să înțelegeți foarte bine situația în care a fost pus sau pusă în acele momente când când te-a trădat, poate, sau când te-a mințit, sau când te-a înșelat, sau când s-a comportat mișelește față de tine, da? Această persoană, dragii mei, dragile mele, vrea să iasă din acea stare din acea zonă de umbră pe care a adus-o trecutul vostru comun în viața sa și da, în continuare, dragii mei, dragile mele, această persoană va dori să se recompenseze față de tine, da? Asta este lucrul la care visează el sau ea în perioada care urmează. Hai să vedem și următoarea carte. Iată că avem 6 de pentagrame, dragii mei. E o altă carte foarte bună care aduce mai mult echilibru, aduce echidistanță a acestei persoane față de problemele din viața sa, față de situațiile negative din viața sa care acționează ca un bumerang împotriva lui sau a ei, dorind parcă să-l facă să conștientizeze sau să o facă să conștientizeze ceea ce nu este ok în interiorul său, da? Adică această persoană își dă seama de defectele sale de gândire, își dă seama de limitele din care acționează, da? Și își dă seama de asemenea că nu poate să continue în același ritm, da? Dacă își dorește schimbări în legătură cu viața sa, dacă își dorește o relație plauzibilă, o relație stabilă alături de tine, dragul meu sau draga mea, această persoană va trebui să facă aceste schimbări cu sine. Da, pe de altă parte, dragii mei, simt că, iată, există această balanță în viața voastră care va înclina în favoarea voastră, dragilor, în sensul că toată această situație problematică între voi doi, toată această situație dificilă, puțin, cum să-i spun, puțin tristă, da? Se va rezolva în perioada următoare între voi doi, da? Adică veți găsi de comun acord, veți găsi cele mai bune soluții pentru a vă reapropia, veți găsi cele mai bune soluții pentru a regăsi calea unul către celălalt. Da? Și vedem cu aceste cărți, dragii mei, dragile mele, că tăcerea acestei persoane față de voi va fi ruptă în sfârșit și vei primi un mesaj neașteptat din partea acestei persoane și, bineînțeles, în momentul în care vei primi acel mesaj, vei fi în al 9-lea cer, dragul meu, draga mea. Așadar, tu vei fi în sfârșit în ipostaza acelui bărbat sau acelei femei care vei fi foarte fericit sau fericită din locul în care ești, da? Adică vei reuși să ierți această persoană, vei reuși să privești mai departe, vei reuși să îți dai cu părerea în legătură cu viața ta, bineînțeles să faci concluziile, să iei concluziile cele mai bune în legătură cu ce s-a întâmplat în viața ta în ultima perioadă și, bineînțeles, să faci ceea ce consideri că este mai bine de acum încolo, da? Adică foarte multă echidistanță pe care tu o vei lua față de problemele din viața ta, la fel ca și această persoană care vine spre tine și foarte multă dorință de echilibru, dorință de pace interioară pentru ca tu să poți să te orientezi spre mai departe, pentru ca tu să poți să faci lucrurile la care ai visat. Și următoarea carte
iată că este acest 5 de spade, dragii mei, dragile mele. 5-ul de spade îmi spune că fie această persoană din viața ta este în conflict cu cineva, probabil că și de aici vine acest 8 de spade, da? 8-ul de spade vorbește despre anumite probleme personale, poate fi tăcerea acestei persoane care a fost prea prelungită, tăcerea sa în relația cu tine, poate fi tăcerea sa în relația cu ceilalți oameni din jurul său, poate fi faptul că nu a acționat la timp în momentul în care i s-a cerut să facă acel lucru, da? Sau poate fi faptul că s-a certat cu anumite persoane din jurul său pentru anumite chestiuni care nu erau atât de importante pentru el sau pentru ea, dar care totuși țineau de voința sa sau țineau de părerea sa, da? Adică să zicem mai degrabă că au fost niște certuri sau au fost niște compromisuri pe care această persoană a trebuit să le facă din cauza că nu s-a înțeles cu o anumită persoană, din cauza că a trebuit să aducă prea multe lămuriri într-o chestiune și pentru a avea parte de câștig de cauză, probabil că a trebuit să facă și un mic compromis sau mai multe compromisuri. Da, poate fi vorba de așa ceva, pe de o parte. Pe de altă parte, dragii mei, simt aici că voi veți fi pe punctul de a învinge această stare de turbulență, această stare de conflict care a existat anterior între voi. Da? Adică dacă nu v-ați înțeles anterior în privința anumitor lucruri, nu știu, poate nu v-ați înțeles în legătură cu vacanța pe care să o faceți sau poate nu v-ați înțeles în legătură cu defectele pe care le aveți unul și celălalt. Sau ce știu eu, poate că v-ați certat în legătură cu lucruri exterioare vouă, da? Veți trage concluzia că este mai bine să vă distanțați de aceste lucruri cu totul și cu totul neimportante pentru voi și să acționați din același loc comun pe care voi îl aveți în sufletul vostru și anume iubirea voastră comună unul pentru celălalt, da? Veți hotărâ amândoi, dragii mei, dragile mele, că a sosit momentul să luați distanță de conflicte, să luați distanță de stresul din viața voastră, pentru că nu acestea vă împlinesc și nu acestea vă aduc mai aproape de lucrurile pe care voi vi le doriți până la urmă. Hai să vedem și următoarele cărți. Da. Și iată că avem aici magicianul, dragii mei, alături de acest 8 de spade. Da, se pare că tăcerea și inacțiunea voastră sau a partenerului vostru vor fi învinse, dragii mei, dragile mele, printr-o decizie, prin decizia acestei persoane care poate fi cea mai înțeleaptă decizie pe care el sau ea a luat-o în ultima perioadă și anume acea decizie de a veni spre tine, acea decizie de a-și cere iertare de la tine, de a hotărâ că te vrea pe tine pentru viața sa și așa mai departe, da? Magicianul mi arată că această persoană în sfârșit se simte puternică, se simte capabilă, se simte capabilă să facă pași spre tine, se simte capabilă să meargă mai departe într-o relație cu tine, da? Această persoană pentru prima oară, parcă după atâta timp, da, se simte din nou puternic sau puternică, simte că din nou viața sa îi aparține, da? Simte că are toate acele atribute și toate acele abilități de care are nevoie pentru a merge mai departe într-o relație cu tine, da? Pe care și-o dorește până la urmă atât de mult, da? Cartea Magicianul, dragii mei, dragile mele, vorbește și despre acel rol pe care această persoană sau pe care tu, draga mea sau dragul meu, poți să-l ai în perioada următoare și care poate să fie un rol de lider, da? În comunitatea din care faci parte. Nu știu, poate că ți-ai dorit acest lucru, poate că ți l-ai dorit mai puțin, dar oarecum ai ajuns la această calitate de lider și poți să ți-o asumi cu încredere în perioada care urmează, pentru că vei vedea, îți va aduce foarte multă împlinire sufletească și te va face să te simți mult mai bine. Da? Adică până la urmă vei recunoaște faptul că și acest lucru face parte din menirea ta aici pe pământ. Hai să vedem și următoarele cărți. Treiul de cupe, dragii mei, treiul de cupe alături de valetul de monede, două cărți din nou foarte bune, două cărți care îmi spun că într-adevăr această șansă care vine spre voi în perioada următoare se referă la dragoste, se referă la faptul că voi vă veți mai da vouă o șansă în perioada următoare, da? Veți mai da o șansă acestei persoane și pur și simplu vă veți da o șansă vouă încă o dată și încă o dată și sunteți dispuși, dragii mei, dragile mele, să vă mai dați această șansă ori de câte ori va fi nevoie, pentru că simțiți
acum cu adevărat că această persoană face parte din destinul vostru, simțiți cu adevărat că el sau ea este cel sau cea care este menită sau menită pentru voi. Și da, simt că vine o bucurie extraordinară cu acest 3 de cupe în perioada următoare pentru voi. Și spuneam, o veste neașteptată, un mesaj neașteptat vine din partea acestei persoane și acest mesaj neașteptat poate avea legătură cu faptul că această persoană vrea să-și exprime dorințele vis-a-vis de tine, vrea să-și exprime sentimentele pe care le are față de tine și vrea să te invite undeva, da? Nu știu, poate veți merge undeva împreună, poate la un eveniment, poate la o sărbătoare, da, ce știu eu, poate cu ocazia acestor zile libere veți merge undeva într-o mini-vacanță de 2-3 zile sau chiar și de o zi, da? Este binevenită această rupere pur și simplu de spațiul în care voi trăiți zi de zi. Da, simt că perioada următoare va fi foarte bună din punct de vedere al celebrării în care vă veți lansa, da? Veți vedea că vă veți simți foarte bine din toate punctele de vedere, veți simți că în sfârșit soarele a venit și pe strada voastră, veți simți că puteți să sărbătoriți cu adevărat faptul că sunteți în viață, faptul că puteți să trăiți frumos alături de partener, de parteneră și faptul că sunteți pe drumul vostru cel bun, da? Că ați găsit acest drum cel bun sau că l-ați regăsit, dragii mei, cei mai mulți dintre voi. Și următoarea carte, Eremitul alături de 6 de pentagrame. Două cărți din nou foarte bune care îmi spun că până la urmă toate acele realizări ale tale personale, în plan personal, da, realizările din cariera ta, realizările din viața ta la care tu ții atât de mult, da, pot veni pe calea aceasta a păcii, a echilibrului interior pe care este bine să ți-l gestionezi cum doar tu știi să o faci mai bine, da, în perioada următoare, dragul meu sau draga mea. Așadar, dacă îți dorești în continuare să ai parte de reușită în viața ta, da? Să te bucuri de o viață bună sau din ce în ce mai bună, da? Este bine să te oprești puțin din drumul tău, să te oprești din acea încrâncenare în care poate te-ai obișnuit să lupți cum să zic, cu vremurile, să lupți cu greutățile din viața ta, da? Și să cobori puțin în tine, să cauți acea liniște a ta interioară pe care ți-o poți oferi doar tu însuți sau tu însăți, draga mea. Și da, poți face asta pur și simplu prin asigurându-ți câteva momente de liniște, momente de liniște, pentru că noi în timpul zilei, dragii mei, dragele mele, suntem tentați sau tentate să căutăm zgomotul, da? De la zgomotul orașului, mașinile care trec pe lângă noi, nu știu, zgomotul oamenilor, da, gâlceava și așa mai departe, la zgomotul pe care ni-l creăm singuri de multe ori în spațiul nostru securizant, și anume muzica pe care căutăm să o dăm cât mai tare sau televizorul care să meargă cât mai tare și așa mai departe. Din acest punct de vedere, dragul meu sau draga mea, te vei sesiza singur sau singură că faci aceste lucruri fără aproape să mai ai un control asupra voinței tale și, bineînțeles, vei ajunge la concluzia că toate acestea te obosesc foarte mult psihic și vei ajunge la concluzia că vrei să faci ceva din acest punct de vedere și, bineînțeles, puterea este în mâinile tale, da? Adică doar tu poți să iei această decizie să oprești puțin acest zgomot exterior pentru a coborî din nou în tine, da? Pentru a-ți auzi din nou glasul sufletului tău care țipă pentru că vrea să-l asculți, da? Are nevoie să fie ascultat sufletul tău, are nevoie ca tu să îl urmezi, să urmezi ceea ce el are să-ți transmită. Da, până la urmă, dragul meu sau draga mea, simt că reușita ta va fi într-un final, da, vei avea ce să sărbătorești în perioada următoare, da, va fi o perioadă foarte bună, șansele vor veni spre tine, oportunitățile la fel, vei avea mai mult decât ai nevoie, da, astfel încât îți vei putea permite să dai și celor mai puțin norocoși ai sorții. Și da, simt că din acest punct de vedere va veni în viața ta o perioadă destul de aglomerată, dar și foarte echilibrată, da? Adică vei reuși chiar dacă vei fi foarte aglomerat cu lucrurile pe care vei dori să le faci, da? Vei simți că nu te vei mai despărți nicio clipă de acest echilibru pe care ți-l creezi chiar acum în interiorul tău. Hai să vedem și următoarea carte, Moartea, alături de acest 5 de spade.
Da, a sosit momentul să vă despărțiți, dragii mei, dragele mele, de un trecut tumultuos, un trecut cu care nu mai aveți de-a face, da, indiferent cum a fost acel trecut, că a fost că v-a creat foarte multă separare, foarte multă tăcere, uh, foarte mult chin, durere și așa mai departe, da? Nu are rost să vă mai gândiți la el, da? Este cazul să încheiați cu acel trecut, pe de o parte. Pe de altă parte, dragii mei, dragile mele, a sosit momentul să încheiați cu acea îndârjire din viața voastră, cu acea dorință a voastră de a apărea întotdeauna mai sus decât ceilalți, de a apărea întotdeauna mai grozav, mai grozavă, pentru că până la urmă v-ați dat seama, dorind mereu să păreți deasupra, nu ați făcut altceva decât să creați o luptă care nu ar fi trebuit să existe, da? Și până la urmă era lupta voastră cu voi înși sau cu voi însă, da? Și care nu vă ducea nicăieri. Decât la și mai mult stres și la un cerc vicios din care parcă nu mai reușeați să ieșiți. Așadar, dragii mei, dragele mele, veți reuși să ieșiți din această încrâncenare, din această luptă până la urmă cu umbra voastră, da? Și să recunoașteți că de fapt aveți această umbră care se proiectează de multe ori în realitatea voastră și care vă vine ca un bumerang prin toate aceste situații cu care vă loviți zi de zi. Așadar, renunțați la încrâncenare, renunțați la luptele acestea inutile și da, reveniți la pacea voastră interioară, reveniți la liniștea voastră de care este bine să vă bucurați și în continuare. Pentru că v-am spus de atâtea ori, aveți atât de multe lucruri de făcut și lucruri interesante aici pe pământ, da? Și să nu vă mai risipiți. Și iată că avem aici și cartea fericirii, dragii mei, o altă carte foarte interesantă care vă spune: a sosit momentul să vă căutați fericirea, a sosit momentul să aveți parte de acel final fericit. Bineînțeles că nu va fi niciun final pentru voi, da? Vorbesc așa, un final al problemelor, un final al obstacolelor, un final al lucrurilor mai puțin bune, da? Și vă veți simți cu adevărat binecuvântați și recunoscători pentru tot ceea ce ați adus în viața voastră și pentru tot ceea ce ați atras în ultima perioadă. Și următoarea carte, da, cade accentul din ce în ce mai mult pe odihnă și relaxare. Relaxarea este esențială, dragul meu, draga mea, în această perioadă. Da, se pare că ne întoarcem din nou la aceeași nevoie sufletească pe care mulți dintre noi vom descoperi că o avem în această perioadă, și anume aceea de a ne odihni, pentru că odihna este esențială. La un moment dat, când simți că nu mai poți, da, trebuie să iei o pauză. Și următoarea carte, da, iată, această carte, dragii mei, vorbește despre o aventură, îți spune să afirmi cu tărie că îți dorești să spui da schimbării din viața ta, da? Îți vei dori să faci loc schimbării pentru tine, da? Indiferent ce înseamnă acea schimbare, că înseamnă un nou job, că înseamnă pur și simplu să renunți la job, că înseamnă să stai în liniște, că înseamnă să citești o carte, că înseamnă să vezi un film. Da, nu știu, indiferent ce înseamnă această schimbare pentru tine, dragul meu sau draga mea, fii persistent sau persistentă și primește-o în viața ta. Da? Și următoarea carte, hai să vedem și un mesaj din partea persoanei tale. Un mesaj important din nou, da, apropo de liniște, apropo de pace și apropo de relaxarea aceasta care este atât de necesară în această perioadă. Iată că vine momentul să tăceți, da? Sau poate că, da, exact ce am spus, acest mesaj vine în concordanță cu mesajul acestei etalări. Până la urmă, tăcerea este întreruptă, tăcerea este ruptă, da? Îmi pare rău pentru tăcerea mea, aveam nevoie de o pauză și acum nu știu cum să te regăsesc din nou. Îmi este teamă că nu mă vei mai vrea înapoi. Știu că a fost un timp îndelungat de când nu am mai vorbit, dar ai încredere în mine, te iubesc atât de mult, mi este dor de tine, mi-a fost dor de tine în tot acest timp și sper să regăsesc din nou drumul spre tine cât mai curând. Da? Asta este mesajul pe care îl vei primi acum, îl primești acum din partea persoanei tale, această persoană care, iată, spuneam, își face drum spre tine pentru că își dorește să fie cu tine din nou.
Acestea fiind spuse, dragii mei, dragile mele, aceasta a fost etalarea mea de azi. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Vă invit și la alte etalări pe viitor. Toate bune!